Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul nostru de YouTube! Sunt încântat să începem această aventură împreună, plină de creativitate și distracție. Sper să vă bucurați de conținutul captivant și să vă simțiți ca acasă în comunitatea noastră. Haideți să ne distrăm împreună și să creăm amintiri memorabile. Bine, faza e că eu nu vorbesc așa. Asta era o introducere de pe ChatGPT. Eu de fapt vorbesc așa. Extorsiune al unui degajament al unei construcții de... Bine te-am găsit pe canalul meu. Eu sunt... Bă, dar chiar... Cine sunt eu? Salutare băieți și fete, bine ați venit pe canalul ăsta care o să fie plin de mizerii. Aici o să vorbim mai de toate sau mai de nimic. Ar trebui să vă fac să râdeți, Doamne ajută. Vedem ce mai e nou pe YouTube, TikTok, Insta, toate astea. Dar hai să nu mai pierdem timpul și să ne... Bă, stați, frână. V-ați întrebat vreodată cum ar arăta pisica voastră dacă ar trebui să poarte suten? E, cam așa. Cercetătorii britanici susțin că au descoperit cum să facă portale. Extraordinar! Bă, asta e o știre de 2023, că nici nu ne putem închipui cât de mult în bine or să ne schimbe asta viețile. Imaginează, instant, te duci în Maldive, în Canare, în mea. Colegii mei îmi transmit că testarea este acum live pe internet. Hai să tragem și noi un ochi să o vedem. Acum știu că este un subiect tensionat și pe bună dreptate, nu intrăm prea adânc în el. În următoarele poze vedem cum țările lumii își arată susținerea pentru Israel. De exemplu, aici avem Franța cu turnul ăsta făcut din șine de tren. Aici, ce dracu e? Mă rog, palatul ăsta e mare, e mișto, asta e sigur America, ați înțeles ideea. Acum hai să vedem România. Bă, deci n-ai cum să moară măsa. Cred că un parlamentar de ăsta i-a zis lui Fisu: Tată, tot te ia și tu un videoproiector de pe la școală, că trebuie să facem și noi cu Israel. Cum adică cu Israel? Lasă că vezi. Sincer, în zilele astea, nu mai știu cât de populare sunt rolele, skate-urile. Acum ceva ani ăștia care știau să se dea, rupeau tată. Erau cei mai populari. Și m-am gândit să fac o mică compilație cu cele mai grele scheme pe skate. Luați și învățați! Două bomboane stau pe acoperiș. Care sare prima? Cea de mentă. Eu zic că e loc și de puțin sport. Hai să vedem care sunt cele mai importante subiecte de săptămâna asta. România și-a depus candidatura pentru organizarea finalei Europa League din 2026 sau 2027. Ai noștri, bandiți, au depus și o clauză specială. Organizează, dar cu o echipă românească direct calificată în finală, pentru că altfel oricum nu putem. Telenovela palmaresului Stelei pare că a luat sfârșit. Echipa CSA Steaua a demonstrat în instanță că aceasta este adevărată deținătoarea Cupei Campionilor Europeni. Fanii FCSB stau totuși fără grijă. Aceștia susțin că finanțatorul din Pipera le-a promis că în doar 6 luni vor lua totul înapoi. Gabriel Tamaș și-a anunțat retragerea din fotbal. Acesta susține că din cauza vârstei nu mai poate să dea totul la cele două sporturi pentru care și-a dedicat întreaga viață și că a trebuit să renunțe la unul. Să nu uităm că la halbere este campion național. La handbal, Dinamo București i-a învins pe bosniecii de la RK Izvidak cu scorul de 52-24 în EHF European League. La finalul meciului, la ieșirea de pe teren, jucătorii echipei din Bosnia mergeau cam crăcănați. Într-o noapte tulbure, pe malul unei ape, o corabie veche de lemn se scufundă încet în apele întunecate. În timp ce stelele tremurau deasupra ca niște priviri îndurerate, vântul mângâia limp pânzele zdrențuit, iar ecoul unui cântec străvechi se înalță din adâncul abisului. Capitanul, un vechi lup de mare cu ochi înțelepți și suflet zbuciumat, își privea echipajul cu o tristețe tăcută, știind că destinul îi despărțea acum ca niște valuri de neînțeles. Acesta se pregătea să spună cel mai grele cuvinte,
Parcă tot ce făcuse în viața lui, care nu a fost scurtă, îi păruse o joacă pe lângă ce avea să se întâmple. Se ridică, se scutură de nisip, dă băgă restul de rom ce a rămas în sticlă și spune: "Dă-mi iei coiul la umblat!" Hey guys, Selena Gomez e aici și nu îmi vine să cred că am ocazia să apar în primul video al lui băiatul asta. Vreau să-i transmit pe This Way All succes și vă pup jos pe toți. Să rămână Serena, mâncați aici. 5 tipuri de mame. 1. Mama frumoasă. Această mamă e pe placul tuturor. 2. Mama urâtă. Asta nu e pe placul nimănui. Nici a lui bărbasul. 3. Mama slabă. Asta e pe placul cântarului. 4. Mama grasă. Asta nu e pe placul cântarului. 5. Mata. Asta e pe placul meu. Haideți să vedem cea mai frumoasă secvență din acest material. Dragostea de frate este specială și acest video o reprezintă în totalitate. Faceți liniște și priviți. Nimic n-o să sfârșească dragostea frățească. Cam asta a fost. Până la următorul videoclip, eu vă urez toate cele bune. Un like, un comentariu, un subscribe cu tot cu clopoțel ar însemna enorm. Ciao, grație, tutto, arriva bene, arrivederci, ciao bella.